Eram la modă, zic, mă duc în fundul gol acasă, nu se poate, trebuie să înrup hainele, trebuie să te acomodezi la nivelul lor. Domne, sufletul românesc, ce am văzut când am intrat înăuntru, domne? Moldovenii erau așa să stau, unul burtos cu căciulă de astrahan pe cap, se spăla pe pământ. Nebunie! Zic, ce faci, bre, cu căciula? De ce? De așa să mi-o fure? O să râdeți, ziceți că este caz privat. Bunul meu prieten, Gheorghe Zanfiru, că face un spectacol mare, un mare român. Să țineți minte de la mine. Gheorghe, așa cum este, are geniu. Dom'le, știți cum ne-am cunoscut? Acum vreo 6 ani pe o scenă, spectacol internațional, ambasadorul Americii, coregraf din toată lumea. Și el, în margine, dom'le, la aplauze, și zic, maestre, nu se poate, poftiți în centru. Dar ce-s nebun să-mi fure ăștia naiul? Mi-a zis că trebuie să fii tot timpul în gardă. Nu știi ce se întâmplă. Dom'le, America este țara tuturor posibilităților, iar România este țara unde totul e posibil. Mare atenție! Ca să găsești, eu vi le spun lucrurile astea, pentru că dumneavoastră veți trage din ele acel suflu de rezistență și de tărie și de duioșie puternică. Nu din aia bleagă, nu știu ce. Noi, din disperare, ne-am exercitat două lucruri. Dorul și o putere imbatabilă. Cele mai minunate lucruri ți se întâmplă în călători. Pentru că acolo, apropo de asta, când la Cluj, m-a trezit la o jumătate de oră și pregătiți-vă, stați pe culoar, că e Clujul, vagon de dormit. Dar mie se întâmplă prin avioane, prin astea, tot felul de chestii. Stăteam așa sprijinit, dom'le, și-a apărut unul în pijama, revenea așa. Spre mine și mi s-a umflat pieptul, eu știți că nu e bine să fii sigur pe tine tot timpul. Și zic, m-a recunoscut, zic, trebuie să fiu și eu amabil și... Ce urmează? Și eu zic, o conferință. Nu, ce stați? Înțeles? Este... Dom'le, e fenomenal. Sfinții Părinți spun așa, sufletul are 3 trepte. Putere vegetală, animală sau apetitivă și rațională. Adică la aia vegetală și plantele și animale, vedeți, e simplu, dom'le. Se vedeți din seara cum ne lucrează așa la televizor sau prin cărți sau și pe YouTube. Aia vegetală e să te reproduci și să crești de hrănești. Aia și plantele și animale și... Aia animală sau apetitivă apar dorințe, apar percepții, apare concupiscența, agresivitatea, le mai pot stăpâni cu rațiunea. Au animalele și omul. Dorințe, afecte, percepții, senzații. Partea pe care nu mai au animale este rațiunea. Și zic ei pneuma, Duhul. Dar acolo ce se întâmplă? Unul care are rațiune și are Duhul ăsta, are așa. Sentimentul voinței, dom'le, al libertății, al conștiinței, al autodeterminării. Ăla este liber, dom'le. Ei îți taie și te duc la apetitiv. Și mai mult la vegetativ. Uitați-vă la toate emisiunile de televiziune. Sunt toate ca să scoboare capacitatea ta de a gândi, capacitatea de a te înălța. Sunt toate jos. Jos. Cum Bunul Dumnezeu să merg? Ce minune este că ne-am păstrat cum să zic, în molozul ăsta, în ordinăria asta, vâna asta, până și prezența dumneavoastră este nota cea mai expresivă a unei rezistențe. Eu, în călătoriile mele, m-am întâlnit cu români. Peste tot unde am fost, am dat de jiguri, de securiști, dar am dat și de români de o calitate extraordinară. Tineri, în vârstă, orice categorie, profesori, academicieni, studenți excepționali, maniliști care credeau, m-am întâlnit cu unul în aeroport, îmi spunea cu mine, și fiți că mi intră în contact, nu mă cunoște, ce faci, bă, tu te mai întorci? Și spunea cu mine, zic, da, ești prost. După ce nu te întorci la ăștia, nu vezi că ne-a luat tot, îi mă duc la căpșuni, hai la revedere, pa, sănătate. Deci, oameni disperați care pleacă. Într-o zi, apropo de sufletul românesc, din lucruri care par anecdotice, îți dai seama de niște dimensiuni pe care le recunoști și care sunt imprevizibile pentru ea care merg așa. Știți? A zis că Roșia, Montana, gazele de șistii s-au făcut, sigur că România e o pradă. Asta e clar.
Dar până să le extragă pe astea, le-au extras parea sufletești, ca să ne facă sclavi în propria țară. Vicleni, ticăloși și cinici, ca așa au fost o viață întreagă. De-aia asta e Gheorghe Brătianu, care a zis: România n-are niciun prieten decât Marea Neagră. Ce intuiție extraordinară! Bifeanege, popor dacic. De-aia a zis Eminescu, proces de redacizare, de întoarcere la vână. Dom'le, în amărăciunea lui, acest popor are o candoare, repet, nu vorbesc de populația care o dezdiserat. Eu vorbesc de aceste esențe. Noi care și dumneavoastră faceți parte, care vă nu veneați aici. La ce să mă ascultați? Cu ce vă întoarceți? Eu știu cu ce vă întoarceți, cu ce mă întorc eu. E o îmbogățire de altfel. Dar pe restul nu interesează. Dacă chestia asta s-ar da în plin parlament, ea nu înțeleg nimic. Eu o să zic că îl vedeți pe Petre Țuțea în Piața Obor, să zic că neamul și dăinuie, ce Nelu, ia greutățile, că a venit garda financiară, el ușor, merg ușor. Au un sistem de referință, ei nu mai pot să perceapă. Ca să observi frumosul, zice Plotin, la 200 de ani după Hristos, tu trebuie să fii frumos. Păi, zice Caragiale, și eu și Mitocanul vedem luna. Mitocanul zice, uite luna. Pe mine zice, lună tu, stăpâna nopții. Plotin zice, trebuie să devii frumos. Frumosul, ascultăm o muzică, îi ascultăm melodiile și ne încântă. Vedem o pictură, vedem simetriile, culorile. Dar ce te faci, zice Plotin, când ai de-a face cu frumosul sensibil, cu frumosul superior? Adică, dreptatea cum o vezi? Dragostea cum o vezi? Virtutea cum o vezi? Care sunt mai frumoasă decât luceafărul de dimineață și de noapte, spune. Zice, cu sufletul. Și de ce unii nu pot să vadă? Sunt orbi născuți. România e un ghetou de muncă forțată condus de o mafie. A zis mafia, mi-a cerut scuze în scrisoare că mafia are totuși coduri de onoare. Nu știu, securiști. Berbede. Bun, de 20 de ani suntem vânduți și dincolo cu ăștia. Dar dacă pășești dincolo și zici că România e grădina Maicii Domnului, atunci valori imense se nasc. Atunci ești absolut. Tu te racordezi la alte și faci conjuncturi din astea. Atunci tu poți să privești și să vezi frumosul. Dom'le, de la înălțimea, să zicem, de atențiunea acestei gândiri, coborâm în concret. Mă duceam la Viena în 1992, predam la o școală pantomimă. Ăla care mă chemase pe acolo, mă lua cu clasa a doua. Deci mergeam până la Viena și... Eu știam în perioada aia că te atacă cu spray ca să tu să dori și îți lua bani, tot ce vrei. Eu nu aveam decât pantofii de step, de pantomimă, pijamau și niște schimburi, de că mi-au luat ăștia mă nenorăți. Și dormeam, stăteam așa. În compartiment, scenă de film uriaș. A venit unul. Eu atunci aveam vreo 38 de ani, el avea vreo 50 și ceva, care se dă în fața mea. Pe fața lui ăla, eu zic că ăsta sigur are spray. Dar și el a gândea despre mine la fel. Fiți atenți, asta este suspiciunea. Și am plecat la Viena așa, unul în fața altul. Înseamnă scos tot spray-ul, că sunt pe aici, trece la fel. Vă spun că pe urma asta de vorbă, am un prieten. Dar până atunci eram așa. Și la Budapesta mi s-au închis ochii, când veneam să-mi pun din astea în ochi. Scobitori. Și dumneavoastră am adormit și în somn am auzit așa. Și m-am trezit. Și ăla săracul era cu o sticlă de Pepsi. Dar ce-am făcut, nene? Și zic, am crezut că ai spray. Păi și eu credeam de tine că ai spray. Și el, atunci se bea mult Pepsi în perioada aia, de toți eram multe așa. Treci, cu burți mari, ca să câștigăm un BMW. Și că a murit Nicu, deci a așteptat BMW și a băut 2 tone. Că în dop e fericirea. Ați înțeles? Să nu o căutați în suflet. Beți cât mai multe din aia de mult BMW, puc! Și poate iese un BMW. Până atunci, bun. Domne, și m-am împrietenit cu ăla și ăla zice, unde te duci? Eu cu teatru, nu prea înțelegeam, nici că eu la muncă. La muncă muncesc acolo. Am găsit în Austria pe cineva și muncesc acolo. Domne, și ajungem la granița cu Austria și intră austriecii extraordinar impecabili, în uniformă, ce hat, e genul să asculți pasaport, bine! Pasaport. Deja m-am simțit că sunt condamnat la lagăr de muncă. Ăla la fel. Și a început controlul, v-am das ist das, was ist das? Ist das schöne Frau, nicht das, das. Erau pantofii mei de step tot abătut, i-au crezut ca heroină. Și, dom'le, a fost nenorocirea mea, implozia.
L-a pus pe pietul țăranul ăla, să dea jos și a găsit în geamantan un borcan cu cârnați băgați în slană. Dom'le, știți ce înseamnă descoperirea bombiei atomice? Helmut! Fragst du mine, asta e halt cu spui, da, să știu, ai bunilor cu tui! Și ăla era disperat cu borcanul și eu, care nu știu germană, am făcut cea mai mare prostie, am zis, parlez-vous français? Eu veneam din altă lume, domnule. Ăla a vrut să mă scuipe. Și atunci încă o gafă, zic, do you speak English? Nicht atrogen! Dom'le, și atunci am învățat brusc german. Dom'le, i-am salvat lui ăla borcanul. Am început să fac cel mai teribile pantomime. Das ist eine Schweine. Au zis că am înnebunit. Că eu am arătat, zic, așa, șfaine, salam, omul încărnată, Doamne, am căzut, uite așa eram. Ca după Mărășești, domnule. Eram distrus și eu și el cu borcanul între picioare. Era viața lui, mi-a zis, mi-ai salvat o lună de mâncare. Dom'le, și mi-a dat cel mai mare premiu care am avut în viața mea, săracul s-a uitat la mine și a zis, îți dau un cârnat. Este... Dom'le, m-am împrietenit cu ăla săracul. Vă dați seama că eu am făcut Mărășești, dom'le. Când borcanul ăla era tot, mi-a povestit cu nevastă și era bun, dom'le. Doamne, știți ce înseamnă că vă povestesc pe dumneavoastră înseamnă că n-atunci? Mâncați porcările de mezelor de la mult și murim cu toți. Ăla era demențial. Era ceva. Ieri mi l-a dat. Ăla era sufletul românii. El s-a dus acolo săracul să muncească, s-a întors cu niște dolari, cine știa dacă în țară nu i-au furat ăștia sau au făcut. Dar îl vezi în inima lui cum ne-am legat de la o suspiciune. O întâmplare ne-a deschis inimile, am avut cu cine să discut. Că nu întotdeauna ai cu cine să discuți. Asta este, sufletul se deschide către un suflet. Nu poți să vorbesc cu boxa. Dragă boxa. Dacă ai știi, nu. Mai degrabă vorbesc cu boxa decât cu un parlamentar de la noi. Că asta cel puțin mai transmite. N-ai nicio treabă. Zice Solzhenitsyn, nu te pot face bine pe tine cu sănătatea mea. Dacă ești dement și ești plecat, este altă treabă. Problema sufletească se pune de la suflet la suflet, nu de la suflet la cel care nu are suflet. De asta v-am zis că, ce zicea Plotin, trebuie să ai suflet. Sufletul are o anumită calitate. Dacă nu ai suflet, nu poți să vezi. N-ai cum să percepi lucrul acesta. În clipa în care Dumnezeu ți-a deschis inima, transfigurezi Dumnezeu. Eu am mai povestit, cred că la televizor, m-am întâlnit în gară, mă duceam un festival în Elveția. Am trecut prin Viena, n-aveam bani și mergeam, aveam în pungă niște roșii. Am mâncat acolo, dați seama, în anul 90, când îi vedeam pe aia ce mâncau în gara la Viena și ce mâncam eu câte o roșie așa, când n-aveam bani. Un nou fiert, mi-am dus condiția de imigrant. Dar când m-am dus acolo, am ridicat 3 mâini și picioare. Aia era altă problemă. Știți că mi-au scuipat în pașaport și l-au aruncat. Crash, șaiză! Presupune că au avut niște probleme, dar seara în Viena am ridicat un teatru. Le-am suportat pe toate. Nu-i nimic, le înduri. O să vă povestesc pe urmă. Poporul român e popor greu, e popor pâine, adânc răbdător. Numai un om puternic poate să fie așa. Și la Viena, din Viena m-am urcat spre Elveția. Și am dat un țigan. Unde te duci, bă, tăticu? Zic, la festival. La ce? La festival. De tu unde te duci? Cum să la furat? Și cam o sticlă de vin, o bem? Și am prietenit pe mine. O bem. Eu stăteam cu pantofii de serviciu, zic să nu-mi fure asta, zic, până la dimineață. Și, domne, începe să lucreze Dumnezeu. Am mai discutat cu el, spunea, țiganul s-a prins că eu am inimă, că nu era mea. Și zice, ți-e foame, nu? Și bă, mi-e foame, nu prea am mâncat, stai puțin aici. Și văd că pleacă. Și, domne, se întoarce cu un sandwich occidental, cu brânză din aia topită, frate, zic, domne, să fi avut ăsta un pachet. Domne, l-am mâncat, așa, zic, ăsta, tu nu mănânci nouă, sunt sătul.
Am mai mâncat și vrei și cu carne? Și da. Și m-am dus cu carne. Și în timp ce mâncam, mi-am dat seama că acolo era vagonul restaurant și că ele furase. Dom'le, știi cum am mâncat restul? Am mâncat și degetele. Și mă zic să-l diger repede, că mă prinde poliția și mă dă pe televizor. Actor român care a furat în... Dom'le, ăla făcea furt creștin. L-a trimis Dumnezeu să-l hrănească pe buriu. Deci era pe binecuvântare. Când zicea Bibanul, ce e haiducul? Ia de la bogat și dă și la săraci din când în când. Așa și eu tot de la ei, știți că ei, a fost o chestie extraordinară, una care se zicea, domnul Puri, dumneavoastră care iubiți așa de mult poporul român. Zic, dacă nu vă clătinați, că zic, mutați gravitația, stați puțin așa. Da, uitați ce se întâmplă în țară cu imaginea României, domnișoară, vă rog, nu vă mai clătinați, că am să că e cu tremuri, e Richter, dați așa. Regia, vă rog, filmul. Filmul și-a arătat, ce arăta? Niște bancomate sparte la Londra, niște țigani. Zic, care e problema? Cum care e problema? Imaginea României în lume este nici. Domnișoară, imaginea este spray parahat, făcut de securiști, dar nici legătură cu România. Icoana sufletească să nu fie distrusă. Și acum am întrerupt emisiunea și fac un comunicat către țigani. Țigani, furați cât puteți. Dar organizat, mă. Nu mai umblați cu găinării, că oricum nu puteți recupera Roșia Montana. Deci, tu pui mie niște găinării, când ăia vin gestionați, nu ați văzut fețele alea patibulare care zic, este vorba de o exploatare superioară în cadrul. I-au apucat gazele de șist. Brusc au toți gaze de șist. Mă, dar până acum ce ați avut? Vedeți că spontan apar ciupercării din astea așa. Dom'le, și tot de la ea am aflat cum scăpăm. A apărut un banc genial cu 2 țigani în Gara de Nord. Tata cu copilul și copilul zice, tăticul, luăm trenul și zice, nu bă, luăm șinele. Deci, dom'le, trebuie să le luăm șinele, dom'le. Sunt două feluri de șine. Odată să nu mai transporte și șinele de gândire, dom'le. Ăștia îți creează întâi un traseu de gândire, să gândești un țar. Mă, nene, mă descalț și mă dau jos din trenul. Eu pe iarbă, că oricum nu vii după mine. Nu vii, mă, că neam de neamul tău n-am mers de asculți prin. Tu mergi așa. Adică trec din țarcul sovietic în țarcul celălalt. M-a întrebat unul, era la Bruxelles. Am avut un spectacol cu vreo 2 ani. Cu un one-man show al meu, succes, și a venit una cu turumba de la televiziunea română. Știți că este summitul internațional. Zic, ce înseamnă summit? E adunarea. Zic, deci o adunătură. Zic, o adunătură de președinți, da. Ce le urați dumneavoastră? Și era cântarea României. Zic, le urez din toată inima să dea Dumnezeu să mănânce toți Danone. M-ați înțeles? Danone, domnule. Danone. Dați-mă afară, părinte. E deja 8. În final, cu toate că întâlnirea noastră n-are final, și am să vă spun de ce. Și în sufletul meu, și în sufletul dumneavoastră, după această întâlnire, se vor întâmpla niște lucruri. Numai Dumnezeu știe care. Pentru că am venit cu tot sufletul. Dumneavoastră ați venit la fel, iar lucrul acesta se răsplătește. Asociațiile care veți face, pornind de aceste biete întâmplări. Meciul pe față. E clar că s-au pus pe noi. Știți că în perioadele astea de prigoană, așa, s-a scris Apocalipsa, scrisă de Sfântul Ioan. Nu facem teologie. Cât de actuală e treaba. Niște scrisori către biserici. Biserica din Smirna, din Laodicea, niște bisericuțe. Și poporul român este o bisericuță. Erau înconjurați de Imperiul Roman. Ce tăiau ea la ei, puneau pe cruci, le smulgeau ficația. Și nu, scrie așa, îți cunosc faptele tale. Scrie biserici. Nu i-a scris biserici, i-a scris îngerului biserici. Stai de vorbă nu cu poporul român, cu îngerul poporului român. Fiți atenți. Și că știu faptele tale. Să ții minte de unde ai căzut, pocăiește-te și fă faptele tale cele dintâi, că de nu iau sfeșnicul tău de la tine. Închipuiți-vă că fiecare om are un sfeșnic. Iluminează. Fiecare neam are un sfeșnic. Poporul iudeu a avut acest sfeșnic, popor ales.
N-au crezut, li s-a luat sfeșnicul și s-a dat biserici. Un om care nu-și duce demnitatea credinței să ia sfeșnicul. Și în România a început să fie ca în cetatea aia, la Odiseea. Ei n-aveau apă, cetatea aia. Erau niște ape termale la distanță mare și veneau pe tuburi de ceramică și când ajungeau nu mai erau nici fierbinți, nici reci. Erau călduți. Și Sfântul Duh, te scuip din gura mea. Nu erau nici idolatrii, nu erau nici creștini, absolut. Erau așa. Cam cum au început să fie acum în România. Când ești creștin absolut, să nu înțelegi cuvântul absolut ca fanatic, ci ca o curățenie morală extraordinară. Știți cum e pentru mine credința? E precum copilul ăla mic. Un copil de 5 ani a zis, dacă azi dimineață Dumnezeu la liturghie ar fi fost puțin mai atent, ar fi observat că am venit cu o pereche de pantofi noi. Deci pe el vedea Dumnezeu. Pe noi ne vede Dumnezeu. Asta e credința, să nu mai modificăm și nici nu discutăm. Să nu fim ca cetatea Laodiceii, te scuip din gura mea. Dacă o luați așa sus, nu atingeți. Dacă o iei în viața intimă și îți dai seama că ființa de lângă tine, cea mai dragă pe care o iubești, faci un compromis, nu lași. Îl arunci, îi trezești, îl zgudui. Este, cum să zic, primul simptom al radicalității iubirii. Nu poți să zici, cum am mai zis, Domnule, fă-o, cu compromisurile faceți compromisuri, nu cu valorile. Cu valoarea niciodată. La valoare faci mărășești, pe aici nu se trece. Să știți, discursul meu nu este anti-european, asta e clar. Am prieteni, discut cu ei, sunt distruși sufletește. Îți 40.000 de fermieri germani în piața la Berlin să zic că ne-ați distrus albinele și florile. Vă bateți joc de noi. Mi-a trimis un țăran român niște miere de salcâm. Încă mai avem flori. Știți că România, escrocii ăștia au semnat cu plante modificate genetic și cu animale modificate genetic. Am zis că găina în 4 zile are mușchi, halteră de ou de țară. În București nu mai știi care e călmenușul și care e albușul. Că găina e prinsă și dă nu de și așa îi faci. Și tu mănânci și își lasă la așa. Suntem hormonați. M-ați înțeles? Suntem hormonați. Și în final, expresia românității am văzut-o la televizor când am întrebat-o, odată l-am întrebat pe un moș. Aia era ironică. Aia, tantia aia cu afată la sine, așa. Și a zis, știți că am intrat în... Ăla avea 87 de ani, un țăran. Știți că am intrat în Uniunea Europeană? Știu. Problema e să vedem cum ieșim și din asta. Dom'le, ce instinct! Eu am întrebat-o pe o băbuță care nu făcuse virusologie la Harvard sau la Oxford și a zis, mama, e ce-i gripa aviară? De ce să fie maică? Sunt doi oameni înalți care mă moară mie găinile. Ea a văzut. Avea 4 clase primare, Sfântul Simeon, nou teolog, zice, cunoaștere tainică. Vede prim. I-a văzut peste scroci. Și eu am văzut, și cu asta termin, vă dau drumul acasă, este antologic, apropo de sculptul românesc, ăștia la televizor, majoritatea niște derbede, că posturile sunt tot ale. Marea majoritate. Ei filmează ca să cazi. N-ați de ziua națională, filmează pe câte un bețiv. Mă simt foarte bine că ne-a dat să mâncăm cârânaci și fașori. Și România e și tip căzut, unii gofreni filmează, nu un om în vârstă, senin, un tânăr, nu. Filmează numai de jos ca să îți dai tu seama cine... Prin spatele ăla trece mai 200 persoane, ce care nu mai avem în armată. Unul după altul ca să zică 10. Avem armată că se apără în sectorul 5. Deci aia este clar. Dom'le, a zis, guvernul a luat măsuri pentru eradicarea gripei aviare. Zic, stai așa, i-a zis soției că începe filmare, nici Felin nu l-a făcut acum. Și am văzut pe o ciocănitoare din asta în județul Ialomița. Dom'le, acolo nu e ca în Ardeal, adică cu curți, cu gospodării. Acolo e nenorocire. Ai avea un gard făcut în colaborare cu natura. Adică 2 sârme, un capac de WC-ul, hârtie igienică, fân,
sârmă ghimpată, țepușe, antitank, sârmă ruginită. Și erau doi oameni înalți, care, deci, în clipa aceasta, era transmise de pe lună. E fabulos. Nu. Securiștii, fiind cretini, știți bancul ăla și că Hello, chiar când aveam 6149, ia. cunuți-vă, rog. Înțelegi? Aici. Și ei mergeau așa. Nelu merge după mine. În clipa aceasta se încearcă deschiderea porții. Poarta n-avea safe. Era legată cu o sârmă. Pe partea înaltă aveam imaginea sufletului românesc. Era o băbuță de 3 kg, frescă, ieșită din biserică pentru câteva minute, să vadă ce prăpăd trece România. Lipită de casă e făcută cu mâna, lut, din ăla, așa, cu palme. Casă într-o parte, ca unul din Pisa, dacă n-a avut arhitect la bază, băbuța stătea așa. Nu știa, căuta să-i scaneze pe aia, nu știa cine sunt. Turci, tătari, bolșevici. Erau Moș Crăciun, erau mâneși. Și ea încercau să deschidă, aia tot comenta, în clipa aceasta se încearcă să se intre, era politică națională, era guvernul ambalat, fonduri europene, vă dați seama, și a încercat să deschidă și nu reușea. Și atunci vor încerca să sară gardul și a pus așa și țepușa antitank pusă de babă a intrat unde trebuie. A venit Nelu, l-a ajutat și cum a ajuns la partea altă, a fost o nenorășire. Deci traversarea gardului a fost un moment românesc tipic, extra. Băbuța era din ce în ce mai cutremurată, că aia venea. Dom'le, erau două lucruri normale, naturale. În afară de ciocănitoarea aia coafată CNN și monștrii aia veniți de pe lună, într-o casă săracă din Ialomița. Fresca aia era o băbuță speriată de năvălitori și al doilea lucru sănătos erau găinile. Găinile erau naturale, hrănite cu râme, erau așa. Era nebunie, doar. Și alea trebuia să fie gazate, ca la auzit. Ăsta este, cum să spun, să-l surprindeți. A mai venit cancelarul, fostul cancelar al Germaniei, Schröder, cu fostul președinte Iliescu, să caute în Ardeal oasele tatălui său, au luptat înfermat. Și a apărut o băbuță între ei, domnule, care nu i-a zis, domnule cancelar, domnule președinte, maică, noi am îngropat aici pe toți cu cruce. Ăla, în miezul ăla, găsiți o esență. Ăla-i tot poporul. N-am făcut lagăre de concentrare. Domnul Hitler dădea telefon. Dar noi n-am făcut ce trebuie să știe. N-am făcut grob cu vară. Nu v-am masacrat. Românul este român. Vă iubesc. Stimate Doamne și stimați Domni, în numele dumneavoastră îi mulțumim oaspetului nostru, Maestre Dan Puric. Sunteți un suflet frumos. Vă dorim să rămâneți aceleași, cu aceeași atitudine și cu aceeași implicare civică. Vă facem încă de acum o invitație în noile pagini pe care Filocalia le va realiza la Arad. Festivalul Filocalia se încheie astăzi. Cer îngăduința dumneavoastră încă câteva secunde pentru această încheiere. Acest festival s-a realizat prin concursul mai multor factori.
Aș dori întâi să mulțumesc Înalt Preasfințitului Timotei, Arhiepiscopul Aradului, pentru binecuvântarea acestui festival. Dar aș dori în special să-l chem pentru un gând, pentru un salut, pe domnul Nicolae Ioscu, datorită căruia s-a realizat acest festival. Festivalul Filocalia nu este altceva decât o familie. Acesta este gândul nostru. Mulțumesc! Bună seara tuturor și, în primul rând, să-mi permiteți ca să urez tuturor celor care astăzi își serbează ziua de nume un la mulți ani. În același timp, vreau să-i mulțumesc maestrului Dan Puric pentru că ne-a făcut fericiți astăzi. Nu cred că putea să fie un alt moment mai plăcut de a încheia acest festival. În același timp, vreau să mulțumesc Arhiepiscopiei Aradului pentru că împreună cu noi, Consiliul Județean, cu Centrul Cultural și mulțumesc doamnei director Ana Maria Dragoș pentru munca pe care a depus-o, mulțumesc părintelui Teofan Mada, mulțumesc tuturor celor care și-au dus aportul ca acest festival, iată aflat la ediția a doua, să prindă contur și să ne ducă înspre a avea curajul alături de dumneavoastră și poate că dumneavoastră trebuie să vă mulțumim cel mai mult pentru că ați fost alături de noi și la ediția 1 și la ediția 2. Iată că prezența dumneavoastră confirmă că acest festival trebuie să existe în Arad și ne dă puterea să continuăm. Vă mulțumim, Paște fericit, Dumnezeu să ne ajute! Mă bucur că sunt la Arad, se zice în margine de țară. Dar Titu Maescu spunea că toate lucrurile tremură la margine, adică sunt vii. Avem toate șansele să renaștem din aceste margini vii în contextul în care procesul acesta de degradare sufletească în România este din ce în ce mai accelerat. Pentru mine este o bucurie să văd români, oameni, care nu și-au pierdut nu numai identitatea, capacitatea sufletească de a fi. Și poate lucrul acesta este cea mai importantă moștenire hristică. Trăim o perioadă în care e foarte important ceea ce ești, dar Hristos ne-a învățat că este important cine ești, iar El era